Într-o zi obișnuită de lucru la serviciu, producem, pregătim comenzi, umplem rafturile cu marfă și consiliem clienții. Începem cu pregătirea comenzilor pentru clienții gastronomi. Le organizăm în funcție de ora la care acestea trebuie livrate. De asemenea, ne asigurăm că zona de vânzare este aprovizionată cu marfă. Astfel, clienții noștri vor fi mereu întâmpinați cu rafturi pline, cu produse proaspete, variate și de calitate. Noi tranșăm, preparăm, umplem, afumăm și ambalăm. Calitatea este păstrată deoarece toți colegii de la rândul de carne respectă procedurile și normele de siguranță alimentară. În carmangeria Selgros, respectarea strictă a igienei este cel mai important lucru. Era să uit de pauza de masă, pe care o petrecem împreună și în care cu toții ne relaxăm și mai râdem puțin. Pe scurt, activitatea în cadrul raionului de carne este una foarte dinamică. Se bazează pe o reacție rapidă la solicitările clienților, pe amabilitate și profesionalism. Chiar îmi place felul în care lucrăm împreună și găsim soluții. Ne motivează faptul că suntem conștienți de importanța muncii noastre și suntem cu toții mândri că din mâinile noastre ies renumitele produse din carmangeria Selgros și asta ne face pe toți să fim foarte responsabili. Întreaga echipă are același scop, să oferim clienților noștri doar produse gustoase și de calitate. Am un prieten care lucrează aici și el mi-a recomandat să aplic pentru un job. Și bine a făcut! Aici am găsit un mediu de lucru profesionist din toate punctele de vedere, dotări tehnice, siguranță, logistică. De asemenea, aici poți să te califici la locul de muncă dacă îți dorești asta. Pentru mine, acest lucru a fost foarte important. Nu spun că este un job ușor. De multe ori plec obosit de la muncă, dar mulțumit. Știu că mi-am făcut treaba bine și în fiecare dimineață mă întorc cu elan la echipa mea. Într-un cuvânt, deosebită, cu multe realizări atât în plan profesional cât și personal.